Bineînțeles, persoane care sunt dependente de pornografie și se consideră creștine, se întreabă dacă își pot pierde mântuirea trăind în păcatul ăsta. Mântuirea nu se pierde. Dar asta nu înseamnă că dacă tu ești la pornografie, nu există niciun fel de problemă. Problema este următoarea. Ai putea să consumi pornografie ca un stil de viață și să te consideri născut din nou mântuit? Din punctul meu de vedere, nu poți să faci lucrul ăsta ca un stil de viață. Pentru că pornografia este o formă de preacurvie. Este o formă de curvie continuă. Da? Și a trăi în păcat, conștient, volitiv, ca un stil de viață, este o dovadă absolută a lipsei unei relații autentice cu Dumnezeu, a lipsei nașterii din nou, a lipsei prezenței Duhului Sfânt. Și toți preacurvarii, toți sodomiții, toți curvarii, toți aceia care practică orice fel de formă pervertită a sexualității, nu vor moșteni împărăția lui Dumnezeu. Și ăsta este un lucru care ar trebui să te facă să gândești foarte serios relația ta cu Dumnezeu, dacă consumi pornografie și încă ai pretenția că ești copilul lui Dumnezeu și că toate lucrurile sunt cumva în regulă. Dar nu sunt.